mă, ia uitați, fraților. Ți s-a încurcat țițile mințile, ce-ai pățit? Ia uite. Salutare, Nu fraților. mai fac nimic, cam. Noi suntem două Dacă vai. stăm aici, de un sfert de oră să ne chinuim. Hei, eu vă salut, noi suntem două vai și aici am piciorul plin de data trecută. Nu, revenim cu alt picior. Hei, eu vă salut, noi suntem două vibes. Și astăzi am pregătit un joculeț, să zicem așa. Am văzut că vlogul trecut a fost foarte apreciat. De aceea ne-am gândit cumva să-i facem o parte a doua. Avem o ruletă și pe fratele nostru ChatGPT. Noi astăzi o să-i cerem 10 dimensiuni de diferite dimensiune între 0 și 50 de centimetri. Fiecare dintre noi o să ia ruleta, o să meargă Între să 1 și 50 de centimetri. Între 1. Că dacă îmi dă 0, eu nu-ți aduc nimic. Îmi dau încolo, nu da 0. Îți dă, că e Da. nenorocită. Ok, între 1 și 50 de centimetri. Fiecare rundă are provocarea ei. Nu ne-am mai întins la provocări. Am ales două dintre cele mai savuroase provocări din vlogul trecut. Picant și gheață. Dacă vreți să vedeți cum o să iasă, rămâneți alături de noi. Nu uitați să vă abonați, să apăsați pe butonașul de like. Aranjăm și noi cadrul aici și revenim direct cu provocarea în sine. Hai. Avem roata. Ca să nu existe discuții care cu picant, care cu... Dăm de o roată, vedem. Care picant, care cu gheață. Și pe fratele nostru ChatGPT. Hai să formulăm. Cum formulăm noi să ne dea... Salut, frate! Am și o nevoie de la tine de o dimensiune între 1 cm și 50 de centimetri. O dimensiune aleatorie. Desigur. Hai să alegem o dimensiune aleatorie între 1 și 50 de centimetri, să zicem, de exemplu, 27 de centimetri. Dacă vrei să schimb, pot alege altul. Nu, e perfect. O să mai revin mai târziu să mai îmi dai și alte dimensiuni. Sigur, nicio problemă. Oricând ai nevoie de alte dimensiuni, sunt aici să te ajut. Vorbim atunci când vrei. Gata, am zis. Bun. 27 de centimetri. 27 de centimetri trebuie să ne pregătim noi acum, nu? Cred că Și stai așa un pic. Ce marjă de eroare avem? Că trebuie să avem marjă de eroare, nu? Păi, cred că facem cel mai simplu cine se apropie mai mult, ca asta nu. Cine se apropie cel mai mult, nu? Cine se apropie de cel mai mult de 27. 27, ăla e, nu? Dacă o dăm la fix, scoși 100 de lei din portofel. Hai, Da. că scot, exact. 27 de centimetri. Ai ceva din cameră de aici, de 27 de centimetri? Da. Fii atent. Are 40. Da, te-ai uitat la el. Eu vreau să iei, da. Ăsta. Ăsta, nu 27 cu ăsta. Are mult. N-are 27, dar... Ruleta asta cică. Așa, Ok. frumos. Ce vrei asta? Nu, scuze, eu am pus mâna pe el, am zis că iau. Deci 27, da? Ce am, frate, că ăsta n-are 20. Are 20 în cap. Dar 20 un pic. cu 27 de centimetri, eu vin cu... Asta e de la Fita, da, nu contează. Nu contează. Vin cu o cutie, da? Cutia asta sper să aibă... E mai mică ca asta. Nu e mai mică, mă! Cum o să fie mai Ia, mică? uite. Așa pe lung? M-a luat, mă. Stai liniștit cu cutia. M-a luat. Ia, Dacă vede. n-am la fix... Ia. Ce ai, mă, 20 în cap. 20 în cap, nu? Da, stai că n-am măsurat bine. Nu contează, tot ai 20. 20 și... 5, 20,05. 20,05. Da, ține camera ca să... Nu te speria, Poți să căzut. învii chestiile pe aici. Au căzut chestia. Ia fi atent. Da? Am 23,5. Tu. Bă, tai că ai scăpat lung. Păi și pe mânați, mă. lung, ai zis. Bine, Păi tot, am 24 atunci, na. Îți convine 24 sau 23? Hai, Hai, dă-i, lăsați că nu mai îmi convine nimic de să Ia. dau de roată, ține tu ca. Dă-i la roată. Să vedem ce provocare pică lui Bogdan. Ce, gheață de picant. Păi da, Păi da, cum, băi. Vlogul trecut picant, acum picant. O să mă fac cu stomacul, te bă la copii. Picantul să Mă te duc să faci. vin cu Hai, picantul du-te, vino și... Nu știu dacă mai țineți voi minte pe prietenul nostru din vlogul trecut cu semințele lui.
Băi, nu știu, nu mai lua așa mult. Real, acum că iară te văd fugind până casă, zici că ești tirezi. Numai că Nu sunt mai. 10 runde. Băi, doar o guriță acolo, ia. Au, e mult. Lasă-mă așa. Hai. Mergi. Ai lapte, nu? Cred, nu știu. Lapte la final de vlog. N-ai voie. Real, că n-ai voie. A? Sau? Măcar o rundă, stai cu picat. Adică luăm puțin, adică Nu, să fie atunci, cumva. la final. Hai. Te abții cât poți de mult? Aia e. Nu plânge Babi. O plânge Babi. Au. Hai, țopă de 2 ori, pune-te în pat. Gât e rău. Pe gât e rău, nu? Asta ai grijă de el. Frate, eu... Aoleu! Hai, punem un pic pauză ca să poate Nu să mai. vine. Nu? Real? Am revenit, mai dăm și mie o dimensiune. Desigur. Spune-mi exact ce dimensiune ai nevoie sau ce parametri vrei să ajustăm. La și fel. îți pregătesc... La fel, între 1 și 50 de centimetri. O dimensiune aleatorie. Sigur. Atunci îți aleg o dimensiune aleatorie în intervalul 1,50 de centimetri, să zicem 23 de centimetri. Perfect. Gata. Tot pe de-astea mici a plecat omul meu. Bine, omul. Inteligența mea artificială, cum ar veni. Deci iau ruleta, mamă, Nu mai lua ruleta. Nu e bine, nu e bine. Nu e bine cu final de... Nu. Nu face, auzi? A? Nu, că tu ți faci cu... Nu, Și n-avem voie. Păi nu ai voie, nu, N-am trebuie văzut cu ruleta. Nu ai voie. Bine, Clar, fii că atent, tu ai ca să- 20 așa. Ca să fie simplu, înainte să pui mâna pe obiect, până aia zici, iau cu tare. Da, exact. Iau cu tare și lei. Nu mai stai să te gândești și să pui mâna pe el. Dar dacă poți să te gândești un pic mai repede, dacă nu ai aici, hai în altă cameră, nu mai. Hai că vin eu cu camera după tine, mai, că ți-e fii rușine să... Uite pasul. Ai luat, da? Fii atent de aici până aici. Cap-cap. Cap-cap. E cam nașpa, că nu știm. Da? Hai că vedem cum Hai facem. că îi luăm de la mult aici. Cum facem Asta am măsura? aici. Dar, de exemplu, dacă tu ai ceva care e legal la curent și eu acum nu pot să-l scot, îl filmez direct, atunci? Ce? Uite Da, ăsta. Eu cu ăsta merg. Fii atent, stai acolo, uite, fii atent, vin cu ruleta direct. Și mă pun. Hai, de direct. Ia. Am 18. 18 cm. Deci ăsta e produsul meu. Și tu ai... Eu sper să am 19 măcar. Ia. Hai. Nu, te-ai dus sus. Uite, na. Așa, ai 20 și jumate. Stai, 20... Nici nu mai contează, sunt trecut de 18, aia e important. Ce să zic? Stai să-mi pun crema la mână. Asta înseamnă că eu trebuie să fac provocare, bag de seamă. Da, bag de seamă că uite, fii atent. Uite, ți mânez aici. Nu, că pot să-i dau direct pe Uite. ecran, ia fi atent. Gheață, sper să fie gheață. Și o sper picant. Gheață, gheață, ale. Uite, acum ai făcut episodul trecut de la gheață. Poate să aduc Da, da, vezi că nu mai au mult. Hai, vii cu gheață și... I-am dat drumul în cască, nu. Nu contează, că eu mă Hai, bărbătez un pic înainte. Uite acolo. Deci avem gheață, da? Da. Eu nu mai folosesc așa mult. Da, tu bagi la... Și cât țin? Cât ținem? Un minut. Am un minut, nebunesc ca data trecută, ce ai? Tot așa, 30 de secunde. 30 de secunde, Stai să iau pregătește cronometru. pregătește cronometru, hai. Hai că nu am. Ceas. Cronometru. Tot la cojones, nu? Avem cronometru aici. Da, hai bagă ca să... Îi dau? Da, eu am dat pornire când ai băgat. Oh! Aoleu, ce m-am trântit. Păi da, da. Dar stai drept și tu frumos. Ce facem aici? Bag. A picat. Bă. Ce... Hai, că a trecut de 10 secunde. Real? Real. Fă ceva, 12. bucate gura ta, că nu mă arde, nu mai 13. pot. Păi mai bine la un pic. 14. Din ăla, 15. picant. Aoleu. 16. Gata, mă. Real? Aoleu. Sincer să fiu cu voi, aș prefera picant. Nu prefer gheața și el să ia picant dacă se poate. Da, mai avem, ce, s-a dus o rundă, nu? Da. Am zis că facem 10, nu? Nu, s-a dus prima, cu aia a doua. Asta e a doua. Asta e a doua. Da. dus.
Avem o brunde. Sper să-l ia și el cu picantul, că ar fi mai Știi ce interesant. mă arde? Vai de viața ta. Păi să stai 30 de secunde așa, mai bine stăteam cu ăla. Haide să vedem ce zice fratele nostru, chat GPT. Aici, pe vlog direct. Stai să vă pe chat că l-am pierdut. Dar oare el nu știe să dea direct? Salut frate, am revenit. Mai dă-mi o dimensiune tot la fel. Nu la fel. O altă dimensiune aleatorie. Mai mă auzi? Fii atent, dă-mi o dimensiune între 1 cm și 70 de centimetri, aleatorii. Desigur. Hai să zic 42 de centimetri. Mersi frate, revin. 42 de centimetri? Păi ce n-ai I-am mai... zis între 1 și 70, că am văzut că dacă zic între 1 și 50 le dă cam apropiate și o să ajungem la un punct în care să știm. 42 de centimetri. Alege repede, Bogdan. Centimetri. A ales Bogdan. Dar fii atent. Cum îl măsor de aici până aici, în vârf. Nu iau și... Cât a zis? 40? 42. 42? Hai că nu mai merge să măsor. În caz că vă întrebați, asta e un puzzle. Fii atent cu ce vin. L-am nenorocit. N-are nimic, ai. Eu Omoară, fine. vin cu asta. Flautul meu, mă? Da, flautul tău. Fii atent. Nu, vreau să măsor tu prima oară pe al tău. Mamă, trebuia să las de jos. Cât ai? 35. 35 ai. Da. 35 în cap. Ține camera. Mamă, ce moftic. Trebuia să las de jos, eram fix dacă eram de jos. Ține camera, oricum, cred că mă privea de 50, da? 39. 39! 39! Nu văd. Haide. Haide. Bag. Hai că deschid eu dacă vrei aici. Ha, dă-i drumul la provocare acolo. Nu te cred. Hai, bă. Nu te cred. Ce mai? O să ajung până la final să mănânc din gheața aia. Bă, și nici acum să... E a treia rundă abia. Și nu ți-a trecut, nu? Nu stăm până la final. Nu știu, frate, mai fac o rundă și mă o să iau la... Mai de aici. Aici mă arde. Hai, vedem. Hai, pune. Îmi distrug stomac. Nu distrugi nimic, am e Gâtul îmi sănătos. distrug. Da, E e sănătos. sănătos să mănânci picant, dar nu gol. Atât. Și tu ești calic. Îți place și ție să pui. Da, mă, ce fac, pun o picătură, nu e farnic. Hai. Păi dacă la cât e de picant... Am vrut să mănânc de bec. Înghite. Să duc apă minerală? Nu pot. Merge cu apă minerală asta. Și ce nașpa aici? Că nici nu poți să-l ții gură, că te pică, te arde pe limbă. Mamă, dar când îi dai de un pe gât, n-ai idee cum e. Cât de rău te poate distruge pe gât. O să pice de acolo și o să pice la noapte când... Da. Bun. Întreabă-l tu că eu nu pot. E dat drumul la... Da. Numai puțin, fii atent. Am și eu nevoie de o dimensiune cuprinsă între 1 cm și 50 de centimetri. Aleatorie. Te rog. Am generat un număr aleatoriu între 1 și 50, este 29. Dacă ai nevoie de alt interval sau vrei un alt număr, anunță-mă și facem ajustările. Nu pot să caut altceva? Sigur, mă bucur că se potrivește. Hei, Dacă mai ai... gata, că am înțeles. Bine, 29 rămâne... 29 a zis? Da, a rămas 29. Ceea ce înseamnă că trebuie să căutăm 29. Eu nu mai știu pe ce să merg la tine aici. Arăți cu degetul ce vrei să ieși și iei după. Mergem bucătărie. Bună ziua. Nu mai pot sticla de fei. Da? Da. 29, are 29? Eu așa zic, are, fii atent. Nu mai contează. Are fix 29. Bine, eu merg pe cântare. Că tot l-am văzut aici în drumul meu, deci fii atent, l-am văzut în drumul meu. Și zi cum? Stai că să-l las, să-l las jos. E cam pătrat, dar fii atent. Îl iau așa. Din capul ăsta până în capul ăsta. Cu toate că am, cred că mai mult. Ia, hai măsoară tu.
Ba, fix! Mă, what? Fix! Nu, e chiar fix. Băi, du-te mă, dar ce fii Oi, mă, atent. fix, uite-te. Hai mă, că se apropie fără 200. Da. Ce ai? Băi, Bogdane, bă. Băi, eu zic să nu mai... Nu, fii atent. Eu zic să nu mai măsori, că oricum ai luat-o. Unde ai, uite, 20. Deci cât ai? Fii atent, ai 24. 24. Ți-am și spus să nu mai ai. Nu mai... Dacă îmi dă picant, pleca... Ce să dă acasă, mă. Hai, revenim direct cu provocarea. Bun, am revenit. L-am... Deci dacă mai îmi dă picant, L-am o reglat, să rămân l-am reglat de fără... tot. Hai să vedem ce Deci provocare dacă îmi dă da. picant, am închis vlogul aici, fraților, ne vedem la următoarea tură. Ți-a dat gheață. S-a scos, s-a scos. Stai mai puțin ca să pregătesc telefonul. Da? Pe cronometru. Ok. Hai să vedem unde e cronometru. Aici. Nu Resetare. pot să nu pot cu mâna asta. Da, pui mai mult, că și eu am pus mai mult. Ia. Nu, dar mi-am luat în mână că să... Nu mă interesează. Da, e bine. Ios. Hai. Când ești pregătit, îi dau și eu drumul la cronometru. Oh, i-am dat mai devreme. Stai un pic. Resetare. Acum. Ulu, ce zici? Mă! Stai că mai ai până te arde. Bag, una în buzunar. Stai, cum? Ai 14 secunde, 15. Jură-te. Mă jur, îți arăt, uite. S-a pus direct pe... 19, 20, uite. Pe vârf. S-a pus în vârful muntelui. Dar nu... E în mod. E... 26, 27. Nu, stai liniștit. Mai ai un Bă, pic. tu mă furi, arată că... Aia te fur, haide. Gata, oprește, hai. Hai. A trebuit să-l manevrez un pic, că era păcat de el. Prea să bucura la sosul ăla și la tot ce... Hai, revenim cu următoarea probă. Întreabă-l pe fratele nostru ce ne mai dă. Frate mi, fii atent. Vreau și o dimensiune cuprinsă între 1 cm și 60 de centimetri. Desigur. Hai să stabilim una în acel interval. Să zicem, de exemplu, 37 de centimetri. E în plaja pe care o vei tu și destul de echilibrat. Dă-mi alta. Că mi-ai dat mai devreme prea apropiată și îmi trebuie să nu fie așa apropiată. Am înțeles. Atunci mă voi duce mai spre extremitate. Ce zici de 53 de centimetri? E perfect. E un echilibru. E perfect, revin imediat. 50 de centimetri. 53 chiar. 53. Nici nu mai pun la 3. Mă. Ia, gândește-te. Ia camera, te rog. Gândește-te. Ca să am și eu timp de gândire, că nu știu. Hai cu mine, Am haideți. vrei să mă duc și eu pe aici până îți cauți tu să cauți și eu? Fă-ți dau... Na. E ruleta aici. Nu, că că faci pe aia. Nu caut aici. Ah. Nu, eu oricum nu știu să manevrez. Fraților, arătați cu mine că trebuie să ne gândim că nu trebuie să mă uit așa, orientativ. 53 a zis? Da. Eu știu și el. El știe, deci a văzut ceva din bucătărie Da. și eu... Poți să le iau direct ca să nu mai stau să... că Ia-l, fac greșitul. ia-l, că dacă l-ai luat, dacă te... A luat, a luat detergentul. Eu l-am așa, am plecat. Are mai mult, da. Băi, fraților, sunt în toată rău de tot. Eu nu știu ce să iau, real, nu știu. 50 de centimetri, jumătate de metru. Ba, da, știu. Fii atent, haideți cu mine. Gata, știu ce iau. Poate când vă spun ceva și acolo, dar las pentru data viitoare. Fii atent. Ține camera, mă duc eu să te aduc eu. Mie? Da. Dar viazi. Acuri. Eu am mers pe bidonul ăsta de detergent, sper să aibă. Nu știu, vedem. Haide! Hai că ai tras prea mult de timp deja. Real. Ai pus mâna pe aia, o ei. Are, știi cât are? Stai, că nu ți-am zis. Are 70. Stai, mă, așa, wow. Haide. Știi că nu măsor Haide. toată. Ești nebună, Haide. că eu nu mă dusesem pentru asta, în Hai, principiu. bine, hai zi. Da? Cât măsori? Bine, Păi de ce? Măsor jumătate, măsor... Păi nu, frate, păi măsori tot. de aici până aici. Bun, Hai. măsori din... Stai așa un pic. De la să văd. început, lasă până aici. Am dat-o lungă rău, mi s-a părut mai scurt. De aici, știu ce de a la fost în început, capul tău. de Bine. unde începe asta, Bine, până aici. hai. Bine. Și Stai. eu măsor direct acolo. Dar s-ar putea să nu. Fii atent, că s-ar putea să nu fiu În chiar cap. departe. Dar poți să o pui jos.
Pune jos ca să pot să văd și eu. Vezi Pune că jos. sunt bine, sunt bine. Cât a zis? 53, nu? Da, și sunt la 60. Tu ai 60, că a zis că măsoară până aici. Da. Trebuie să focalizeze puțin. Haide. Până aici a zis, deci are 60. Sunt bine. Și acum, Tu cum îl măsori? Încoa. Da. Fii atent. Eu dacă aș reuși ca să măsur într-un fel al meu, dă jos de aici până în dub. Am... Ai Dă făcut provocare. Nu, am 30 și... 37. 37. Hai de... E mare, e 70, e... Aolo. Haide mă, pe dacă mai puneam o sticlă peste aveam. Picant, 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 picant. Hai. Haide, Izabela. Gheață, te rog, gheață, te rog, gheață, te rog, gheață, te rog, gheață, te rog. Gheață! Gheață, dar la limită, gheață. Gheață. Chichidaina, chichidaina. Haide, hai, lasă vrăjeala, pregătește-ți telefonul, hai. Hai, gheață. Mă în buzul. Olele. Folosim și noi mai așa. M-a făcut. Hai de bun simț că M-a mai avem de făcut. făcut. M-a făcut. Haide, ești pregătit să pui? Întotdeauna. Ha. Dai. Da, mă. Arată-mi. Uite-te, na. 3, 2, 1 și... A plecat cronometru aici. Mamă, mâncați-aș! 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 Dar nu arde. E bine că după ce faci de mai multe ori începe să fie mai rău. Ești bine, sănătos? Cum vine să vă tăvălesc pe jos? Să scap. Tăvălește de că mi-al comerit. Haide, bă. Că se atinge mai mult. Vino cu aici unde te Nu duci. mai pot, mai stau așa, Plecă. mâncați-aș. Dar nu mă... Aoleu. Hai, arată-mi repede cronometru. Real. Hai, mă, că mai 30, 30. Am văzut. I-am arătat fără să vreau. Trebuia să-l fur și eu 5-6 grame era să zic. 5-6 secunde, că și el m-a furat pe mine. Dar îl furăm la următoarea neprulă. A rămas o bucată. Ești ok. Da. Nu-i probleme. Îți dau eu să te schimb. Hai, pune pauză și... Revenim. Bun, fraților, am revenit cu a 6-a rundă. Stai Îl întrebăm din nou pe al nostru chat. Frate meu. Salut, frate, am revenit. Vreau și eu încă o dimensiune între 1 cm și 30 de centimetri. Sigur. Atunci îți aleg o dimensiune Definitiv. aleatorie în acel interval, să fie, de exemplu, 17 cm. Perfect. Perfect, Dacă- gata. Eu știu ce aduc. De 17. Da. Real. Da, nu pot să arăt pe vlog, da. Hai de... Lasă ruleta acolo, uite. E că ai luat de ruleta ca să măsori? Mă dusese un pic așa pornit, da. Haide. Ce chioră. 17 cm. Nici nu știu. Ai pus mâna pe toche? Este că am pus mâna pe tot. Are 20. Dar e bine. Aaaa. 17 cm. De la mine să te filmezi pe tine, că pare așa că nu bagi în seama lume. Păi nu, stai așa că eram pregătit să... Am pus mâna direct în fața la Cartea, fii atent. Dau măsor de aici. pălățime. Pe lățime. Ai 20 și ceva. Cum? Dacă mă apropii, sunt bine. Nu te apropii. Decât să fiu ca tine cu 10, 15, că 15 ai. Ține aici, și uite la fratele tău că am 17 direct în cap și oricum te-a bătut că aia are... Ce ai bă, mă, că 25 ai nebun? Și cât te-a a zis ăsta, 27? 17. 17? Da. Am pierdut. Am 16. Cap. Da, pune și pe a mea, că oricum fac provocare. 17. Păi nu știu unde mi-a fost capul. Te-ai dus, 21. Ce să bag? Deci, apăsați like-ul în număr cât mai mare, pentru că la mine, dacă vine provocarea asta acum cu picant, e prima oară când fac provocarea asta pe canal. Deci v-aș ruga să dați în număr cât mai mare like. Eu sper de tot sufletul meu. I-am dat. Direct picant. I-am dat, Bogdane. Fii atent, fii atent, fii atent. Picant. O vrei să te atât am avut de zis. Atât am avut de zis să mă... Hai, ne auzim, fii atent. Tu filmezi ușa cum plec acasă. Păi dar n-am cu să sta picant direct după tine, după Bă, geam nu să faceți dau un vreodată, ochi. că mie îmi face rău ăsta, mă, știi că am probleme. Lasă că strece, că ai, cum mi-ai zis mie ăla trecută, că am taurul ăla, ai tu aici, Am ești leu ăla pe interior. Putere. Hai fraților să-l...
Atât ai pus. Da, mă. Mă, Da, mă. dar eu nu-l iau, mă. Dar miroase-l înainte. Fii atent, facem piatră hârtie farfecă, cine le-ia? Da, cum să nu. Eu am probleme grave dacă te mănâncă Lasă lapte. că... Și ai zis că lapte la final? Lasă că... Fii atent. O să observ tu efectele secundare mai pe seară. Bag. Mă jur. Dar nu, la început nu pare așa picant. Dar știi care e chestia? Îți place? După ce vorbești rău. Cât aici începe să nu zici că... Da. Știi care e Ia ideea? zi mai de ai. Trebuie să-l înghiți direct. Că dacă stai cu el în gură, cum mai sta tu... Au. Nu mi se pare că e așa rău, dar pe mine mă enervează rău pe gât aici. Mă distruge. Mă pune stop, că venim după. Mamă. Nu, că zice lumea după aia că bei lapte. Nu beau lapte. Nu, fraților, facem pe bune, Da, că bine, n-ar uite, mai dă fi, direct, n-ar fii mai atent. fi nicio... Dă direct, niciun... iar pe ChatGPT, hai că dă N-ar mai direct. avea niciun farmec. Tu, asta, datura următoare, dacă mai pică picant, eu iau lapte, eu nu stau până la final. Eu nu fac. Așa, hai. Am revenit. Mai vreau și o dimensiune între 10 cm și 60 de centimetri. Desigur. Hai să alegem o dimensiune, de exemplu, 45 de centimetri. E în interval și arată destul Și de să bine. caute alta. Caută alta, te rog că mai mi-ai dat în apropiere. Sigur. Atunci să zicem, de exemplu, 32 de centimetri. E Am mai în avut. mijlocul interval. Caută alta, te rog. Sigur. Nu-i problemă. Atunci hai să încerc 50 de centimetri. E la limită, dar se încadrează perfect între 10 și 60. Spune-mi Da, dacă așa. e mai bine. Ok. Lasă, așa, 50 nu cred că am avut 50 și un pic, deci... Deci, și prin urmare că dacă aduc 50, nu-i bine. Că nu știu ce să iau la 50. Sau ce neva să pun la 50? Eu... Trebuie să vin cu obiecte neapărat, nu pot să măsor și eu cât vreau, după aici, după în casă. Ce naiba? Poți, de exemplu, uite, un picior de masă, dacă zici că măsor de colo, sau... A, și de astea așa pot? Da, nu știu, să zic cu dimensiuni, eu știu ce măsor. A, tu știi? Nu, că nu. Vino după mine că n-am încredere. Nu, deja mi-a venit din cap ce măsor. Eu nu știu ce asta. Ha? Tu deja am în cap ce măsor. Bine, foarte bine că ai în cap. Eu știu acum. Ce? Fii atent, deci ce măsor. Că nu pot să aduc obiectul, că îl ai pe perete. Ce? O să măsor Centrala. centrala de gaze, de aici până aici. Nu sta de ruletă. Cu toate că știu că are... Nici nu mai stau cu ruleta de aia. Are mult rău de tot. Trebuia să vin cu altceva, am văzut între timp, da. Cât are? 40. 40? Da. Ai bine, mă, 40. E bine 40. Și că toți suntem aici și m-am răzgândit un pic. De ce? Nu! Da, bine, mă, gata. Nu face răzgândiri de astea cu mine, că știi că nu ți Era mai bine pentru tine. Lasă așa. Chiar? Odată ce Automat. ai venit prima oară cu ceva, ce nu mai știi ce ai căutat. Ba da, știu, dar cum se Haide. face. Chiar, măsora asta de aici. Măsoară. Repede. 48. Să 48. apropie, deci fac provocare, cam 40. Da, mă, da. Revenim direct de la Provocare. provocare. Te trăgeai în piept, Mă trăgeam în piept, am zis, hai că dau de Hai, roată. hai vină cu mine ca să dau drumul la Am zis că dau de provocare. roată. Ha. Fii atent. Mi-a picat grav rău de tot. Da, e bine cu gheață. Dacă mă întreb pe mine, chiar e foarte bine cu gheață. Am făcut una cu... Deci n-am noroc în seara asta să bage și el mai mult picant în el. Neam. Haide, stai să iau cronometru. Ia cronometru, arată în cronometru, Ți arăt. cap, coadă, tot. A, da, cum să nu? Da, poți să-mi arăți. Da, nu țin pot, un pic că trebuie camera, să- Așa că da, cum se vede în obiectiv. Mai în spate. Da, hai că l-am întors spre Mai tine. bine întoarce spre mine, fii atent. Am dat resetare aici la cronometru. N-are nimic, stai niște. Am scăpat gheață, spune. Băi, bujie. Mamă, eu zic că e suficient. 3, 2... Arată-mi că dai drumul. Hai mă că-i dau, nu te 3, țepuiesc. 2, 1 și... Mamă, ce așa. Trebuie să stau așa, un pic prins, că îmi pleacă pe picioare și s-ar putea să le adunăm pe jos. Ca așa. Tot le țin cu mâna. Auliu. Hai că ai de-abia 8 secunde, ce ai? Hai, ia.
s-a pus un plus rău de tot. Să-l vadă și camera. S-a pus o bucată proastă rău de tot, mâncați așa. Arată repede ca să văd cât ai. N-ai 19 secunde, nu? Am 20. Da, păi da, bravo, până am întors telefonul. Ți-ai o secundă să întorci? Gata, s-a terminat. Nu, unde mă? Am numărat eu 28, 29, aoleu. Gata, acum. Mă duc, ca treabă. Mai țipa, mă, că ne aude lumea. Revenim. Sunt tot flash, că eu, dacă plec acum, cel mai m-am pișat pe mine. La magazin. Am pus și pauză de îngrijorare. Hai, revenim cu runda 8. Bun, fraților, am revenit și cu runda a 8-a. Mai avem 2 runde în afară de asta. Hai să vedem ce mai zice al nostru ChatGPT. Frate, fii atent, vreau și o dimensiune între 1 cm și 25 de centimetri. Desigur. Atunci îți aleg o dimensiune aleatorie în acest interval. Să zicem 19 cm. Nu că 19, am mai avut apropiat. Dă-mi altceva. Aha, am înțeles. Atunci hai să încerc din nou. Îți dau, de exemplu, 24 de centimetri, care e mai aproape de limita superioară. Nu e bine, că e cerut 20. Mai jos de 20. Mai jos de 20, dă-mi. Am înțeles. Hai să ajustăm. Îți aleg 18 Nu. cm, care... Perfect. Mă bucur că se potrivește acum. Am zis că nu. Dă-mi altul. Sigur. Hai să aleg un alt interval. De data asta îți dau, să zicem, 12 cm. Perfect. Gata, perfect. Parfum. Gata. Da, te știe că na. Parfum. Deci fii atent, nici nu cu ce să vin. Nu, că aici mă furi. De ce? Că tu știi cum arată 12 cm. Scârbă, două. Hai, du-te și pleacă de aici, lasă-mă. Hai să plec. Hai, uite, te las pe tine să alegi primul dacă... Da, astăzi, te rog. Da, mă, da, gata, ce ia, uite, na, uite, vin cu crema. Nu, că pe ăla vreau și o să-l iau, las. Nu, mă, las să-l iau, că am glumit. Bine, cu ăla vreau și o să vin, da. Mamă, 12 centimetri. M-am gândit că are vreo 10. Păi fii atent. Ai murul de tot. Nu, cred. Nu-l măsura acum, stai un pic. Păi stai așa, de ce? Cât ai? Păi vezi că nu e bine așa. De ce? Că eu mă fac o idee, dacă îmi ziceai... Nu, lasă-l pe ăla acolo, că n-am apucat să știu, dar să nu mai faci așa, că mă fac o idee în cap, cam cât ai tu. Hai că n-ai de bine rău de tot. Fii atent, vin cu asta de joc și îl măsor tot așa, pe lat. Pălat? Pălat. Haide că pălat, nu mai. Bătu, fraților, fiți atenți. Hai jos aici, hai lasă aici jos, să ne facem treburile. M-a bătut fraților care 13 cm. Uh... M-am dus grav rău de tot, că m-am dus în 15. Are 14, deci nici nu mai trebuie. Ia. M-am dus în 15. Hai 14 sau 15. 15 aveai, nu? 15, da. Perfect, parfum. Am scăpat din nou de provocare. Hai, bagă provocarea acolo, Bogdan, te rog. Și... Picant. Ba, da, nu mai pot mânca asta la voastră, eu nu mai pot. Băi, nu. Un like pentru Bogdan pentru că a încasat atâtea provocări cu picant. Bun. Acolo are. Are tot arsenalul. Pus să le iau pe tot ca să și nu trebuie. Da, și îl terminăm și nu mai pică la mine. Haide. Oh, s-a dus al meu mai mult. Ia să vedem. Sămânța asta de aceea direct. S-a dus. Stai puțin, atât. Am focalizat puțin. La 2, 3 și a plecat. Înghite-l de nu mai sta cu el în gură, pentru că îți face cel mai rău ție. Ce bine îmi pare, Doamne. Ia uitați, fraților. Ți s-a încurcat țițile mințile, ce-ai pățit? Ia uite-te. Nu mai Păi, plângi, fraților, e rău. Lasă-mă Bă, mai să nu încercați așa ceva. Nu picant. Mamă, cum e mâncare. Deci eu nu o să mai vreau nici pizza picantă nu mai vreau să aud. Bine! Haide. Te mai las? Nu mai mă lăsa că vreau să Vrei dau să bei lapte, lapte? vreau să termin odată, nu mai pot. Păi mai avem
Asta și E încă runda 8-a, mai avem 2 runde. Frate, dă și mie o dimensiune. O dimensiune aleatorie. Zi-mi tu o dimensiune aleatorie. Desigur. Hai să fie, de exemplu, 19 cm. Ceva un pic E o mai mare, dimensiune. că am avut adineauri 17. Sigur. Am avut. Atunci hai să zic 25 de centimetri. Nu. Am înțeles. Atunci hai să ridic un pic, să zicem 30 de centimetri. Eu nu E mai știu, mai am mare avut, decât am avut. 19. Da, am avut. Mai mare. Parcă am avut. Sau alta. Sigur. Atunci pot să zic 40 de centimetri. Nu 40, nu! Caută o dimensiune, nici nu știu cum să spun. Să nu coincidă cu ce mi-ai dat până acum. Intră și tu în istoric și vezi ce ai căutat până acum. Am înțeles. Hai să revizuiesc. Înainte am dat 12, 17, 19 și 30. Atunci, ca să fie ceva distinct, îți propun acum 23 de centimetri. Hai, lasă-l Ok. așa, că n-avem. Lasă că e bine așa. Dacă nu, nu mai facem cu ChatGPT-ul ăsta, că e prea mare rău de tot. Cât a zis, nu? 23? 23. Iar uit. Și... Bine, eu oricum nu țin minte ce mai mi-a dat, da? Ai ceva gânduri? Năstrușnice? Cum ar veni? 23. Păi până una altă trebuie să mă gândesc și eu. De ce? 23, 23, 23, 23. Nu mai stau tot aici, mă. Dar vină după mine, că tu iei ruleta. Hai. Nu iau, mă, că e ruleta acolo, auzi? Păi nu aud că N-am tu... nicio idee, sincer, să Uite. fiu cu tine. 23 a zis? Da. Eu am luat găsit. bază. Eu am luat vaza. Am luat vaza. Cu tot cu floare sau? Nu cu tot cu floare. De cât e vaza ea? Eu am plecat cu vaza. Arat. Șervețele. E 20 ăsta, maxim. Dar nici al meu. Și al meu cred că e ceva rău de tot. Fiate, m-a luat la un centimetru, mă jur. Hai să vedem. Adu, unde e ruleta? Dă, Doamne, să ai mult Al peste, tău mai puțin. că nu mai pot. Decât trebuia să vedem. Nu, lasă așa. Nu. Ce, mă? Ține tu, că măsori eu. Văd că ești foarte stânga ceasi. Nu mai pot, sunt picant tot. Stai un pic. De jos, că de jos vine. Stai un pic să văd și eu. Și eu. Uite și frunza vieții. Scoate-mă trandafirul. Frate, mă, trandafirul ăsta, o fi Deci de am 21 în cap. Da, mă, și se vede clar că a mea e lângă. Și a ta ce e mai- 20. Înțeles că are 20 fix. Ceea ce înseamnă că... Ceea ce înseamnă că, fraților, dacă mai îmi pică picant, eu închid vlogul aici și nu mai fac nimica și nu mai fac niciun YouTube și nu mai fac nimica și... Dă-i. Știi că am dat deja, că nu mai pot monstru pe gâtă. Pic. I-a picat gheață. Scăpam, mâncava gura. Păi da, fraților, dar mie nu mai îmi convine acum. Scăpam, Și în afară de asta mai avem o rundă și... O să o faci tu. Nu o să fac. Doamne. Sper să nu fac. Haide. Crede-mă că decât picant, mai bine bag toată punga asta, o bag și mai aduc una și am făcut parchetul de boală, copii. S-au dat. Dar nu mai zici tu asta, că poate... Bun. Ok. Hai să intru eu până și faci tu acolo toate cele. Să intru pe ăsta. Când ești gata, mie îmi spui. Stai un pic să te focalizez pe tine. Ok, stai aici. Ești pregătit? Sunt cel mai pregătit. 3, 2, 1 și... Mamă, și picantul ăsta de mine, cu recile din afara mea. Deci vreau să vă zic că e... Vine să plec pe... Nu te duce. Hai 13 secunde, 14. Stai, cum faci, mă? Nu-ți fac manevră. Am încercat o dată. Acum râul de Real? tot. Acum râul. S-a dus. Haide, mai e puțin, încă puțin. Rezistă, aruncă. Ai 30. Dar ce te duci așa înghemuit, mă? Dă pieptul meu care e viitoare. Las, hai. Revenim cu următoarea rundă. Și am revenit cu următoarea provocare, care este și ultima. Îl întrebăm din nou pe fratele nostru ChatGPT ce vrea să ne spună el aici. Ia să vedem. Fii atent, dă și mie o dimensiune cuprinsă între 25 de centimetri și 70 de centimetri. Pardon, da? Cred că... Da, perfect.
Atunci hai să zic 53 de centimetri. E în interval între 25 și 70 și rămâne distinct. Dacă mai ai nevoie, sunt aici. Mi-ai dat adineauri 50 de centimetri. Dăm ceva mai... Între 25 și 70, ceva care, nu știu, altceva. Ai dreptate. Hai să schimb. Să zicem 41 de centimetri. Bă, dacă nu le nimerește, bă, numai ce am avut. Altceva, te rog frumos. Ceva ce nu am avut până acum. Sigur, am înțeles. Hai să zic 61 de centimetri. Perfect. Te pupă, fratele tău. E mult. E mult. Bujie. Dar știu ce iau. Zi. Cred. Ce? Perna. Am văzut perna. Și am zis, da, nu am cum să dau înapoi, oricum iau părățime așa. Deci eu mi-am ales perna. Tu, aia e. Ce-o dau domnul? Nu sunt asta. Toată? Toată aia. Toată asta. Toată N-are asta. un metru. Toată asta. Dar n-are un metru, dar nu mai pot. Haide. Vreau să termin. Hai să vedem. Hai să vedem. Nici nu știu dacă... Mă, ce a fost în capul meu? Oh, stai puțin să... Ce ai, mă? Are 90 în cap. Ce? Păi bujie. Păi mă, dar ce ai făcut mă în cap? Nu mai pot, mă arde rău pe cât vrei să Păi și asta înseamnă că trebuie să mai faci una. Nu așa. Da, cum? Nu, pelat. Așa, păi ești mai departe ca mine. Nu așa. Da, ai zis așa, pe la. Dă-mă încoace că măsor eu. Oricum ești aproape. Ar putea să nu. Ar putea Deci, să nu pe panala mai Eu vreau puțin să aici. fie așa, capul ăla, da? Cap și cu capul ăsta în 47. Ia, se poate? Sau 46? 47. Am diferență de 20. Așa, mai mult sau mai puțin. Și tu... Hai de 30. Haide. Dă-mi camera, dă să te văd ce provocare acasă. ții. Păi ia acasă ești. Hai, focalizează. Și măcar dăm gheață, te rog, să nu închei cu picant, că nu mai pot. Hai că acum dacă închizi cu picant... E bine, asta. A închis frumos, da. Oarecum frumos. Nu e niciuna bună dintre ele, ca să înțelegeți că... Decât să mănânci picant mai bine, hai. Tot așa pregătim cronometru până să pregătești el cu pumnul. Opa, mă, te-am voia pe Chiar mă gândeam. Am pregătit și eu cronometrul. Haide să îi dăm drumul. O noapte în mede. Când ești pregătit îmi spui. Hai să văd și unde e butonul. 3, 2, 1 și... S-a dus toată pe... Ține. N-a pierdut nimic. Ține. Ține. Totul e de la cap. Concentrează-te. Da, de la cap, da. Fă yoga. Gândește-te că e bine. Nu te arde. Fii tare. Fii puternic. Poți. Hai că mai e puțin. Mai câteva secunde. Gata, 31. Mamă, dacă... Am zis să te țin de vorbă, dar văd că n-ai timp de vorbe. Dar mai ține-le că-i păcat de ele. Le pui în apă ca să bei mai târziu. Hai. Gata. Schimbare. Fraților, noi am fost două vibe. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați. Ce să zic, până data viitoare. Să ne auzim de bine. Pa! Pa.